Oricine ai fi, oriunde ai fi, te salut! Sunt Ana Maria, psiholog, și te afli la A trăi ca și cum ai ști. Un podcast pentru oameni care traversează etape de răscruce din viața lor. Acesta este episodul 2. L-am intitulat Mersul pe jos și geografia durerii. Despre doliu, corp și rezistență. Au fost multe reacții după clipul meu de pe YouTube despre procesarea doliului prin mersul pe jos, semn că subiectul a atins ceva adânc. Am vorbit acolo despre mers ca formă de vindecare, dar aici în podcast, ca și data trecută, vreau să merg mai departe, să desfac straturile literare, psihologice și filosofice, așa cum îmi place mie, fără grabă, cu sens și cu puțin curaj de a privi în față durerea. Când lumea se prăbușește sub picioarele noastre, corpul rămâne singurul loc unde mai putem locui. Eu am aflat asta după o pierdere care mi-a schimbat complet existența și, paradoxal, mersul, acest gest banal și repetitiv, instinctiv, a devenit singura mea formă de rezistență. În acest episod vei descoperi cum mersul pe jos poate fi o formă de gândire, o practică de doliu și o cale de a reînvăța lumea. Voi aduce alături de mine voci care au reflectat asupra acestui drum cu mult înaintea mea și mult mai profund decât mine. Saramago, Nietzsche, Nunez, Kierkegaard, Hillman, și vom vedea cum fiecare, în felul lui, a transformat pierderea într-o formă de cunoaștere. Vom porni, desigur, de la experiența personală, mersul ca supraviețuire, și apoi vom trece prin înțelegeri filozofice și literare ale pasului și vom ajunge la o concluzie simplă, că vindecarea nu înseamnă să uiți, ci să înveți să mergi înainte cu absența. Despre asta vom vorbi astăzi, despre pașii prin care învățăm să purtăm absența și despre mersul pe jos, ca o practică existențială în fața doliului. Eu am mers zilnic cu rigurozitate timp de peste un an după ce am trecut prin pierderea despre care am povestit și n-am făcut-o pentru fitness, nu pentru a pierde în greutate, nu pentru vreo provocare de pe rețelele sociale. Am mers pentru a supraviețui unui doliu care amenința să mă devoreze din interior. Ceea ce a început ca o nevoie fizică de a fugi din spațiile care mă sufocau, biroul, casa, chiar și propria piele, s-a transformat treptat într-o practică profundă de negociere cu pierderea. Există momente în viață când lumea pe care o cunoaștem se prăbușește brusc, lăsându-ne dezorientați într-un teritoriu străin al durerii. Charles Bukowski, poetul american al unei vulnerabilități pe alocuri pline de cruzime, surprinde perfect brutalitatea cu care durerea ne lovește. Este un citat pe care l-am notat. Spune el: durerea e ciudată. O pisică ucigând o pasăre, un accident de mașină, un incendiu. Durerea sosește, bang, și iată, se așează pe tine, e reală și pentru oricine te privește, arăți ca un prost, de parcă ai devenit brusc un idiot. Nu există vindecare pentru ea decât dacă cunoști pe cineva care înțelege cum te simți și știe cum să te ajute. Bukowski nu era un teoretician al durerii, era un practician al ei. El a crescut într-o familie abuzivă în Los Angeles,
în timpul Marii Depresiuni și a trăit la marginea societății, a avut tot felul de joburi mărunte, a fost un alcoolic faimos, a băut extraordinar de mult și în același timp geniul și talentul lui i-au permis să se exprime prin scriitură. A scris despre singurătate, a scris despre disperare, într-un mod atât de onest încât deranja. Scria fără perdea. El a cunoscut foarte îndeaproape multiplele fețe ale suferinței, și sărăcia, și abuzul, și respingerea și poate că tocmai de aceea cuvintele lui despre durere au o asemenea greutate. De aceea le-am ales și eu, pentru că vin dintr-o experiență trăită, nu sunt speculație filosofică. Și cred că această familiaritate intimă cu suferința îi dădea dreptul să vorbească despre durere fără eufemisme. N-a folosit niciodată forme romantice de prezentare a suferinței. O prezenta într-un mod crud, real și imediat recognoscibil pentru oricine a trecut măcar o dată printr-o astfel de experiență. Înainte ca moartea să-mi ia ființa iubită, mersul pe jos nu era o necesitate pentru mine. Mergeam întâmplător, din plăcere, iubeam plimbările lungi și lente, mai ales cu soțul meu. Erau momente de conexiune, de bucurie împărtășită. Și știam, desigur, că mersul pe jos e bun pentru inimă, că ajută diabeticii să-și controleze glicemia și că are nenumărate beneficii fizice. Însă ceea ce nu știam și ceea ce nici măcar nu-mi imaginam era că mersul pe jos poate deveni o metodă terapeutică pentru procesarea emoțiilor și gândurilor, un instrument de autovindecare în fața dolului. Cred că în mijlocul unei astfel de prăbușiri, corpul nostru păstrează o înțelepciune străveche, să-i spun. Picioarele știu să meargă chiar și atunci când mintea nu mai știe să-și facă treaba, nu mai știe încotro să o ia. Mersul pe jos devine în astfel de momente de dezorientare profundă, mai mult decât o simplă mișcare fizică. Devine o practică de supraviețuire și o modalitate de a negocia cu absența. Hai să spunem un limbaj primar prin care corpul negociază cu pierderea. José Saramago, laureatul Nobel pentru literatură, scria în romanul Peștera, unul dintre romanele mele preferate. Cea mai rea durere nu e durerea pe care o simți în acel moment, e durerea pe care o simți mai târziu, când nu mai poți face nimic în privința ei. Se spune că timpul vindecă toate rănile, dar niciodată nu trăim suficient pentru a testa această teorie. Portughezul Saramago a început să scrie târziu. Cred că avea în jur de 50 de ani când a scris pentru prima oară și era exact la momentul de la mijlocul vieții, cum spunem noi pe acest canal. A fost de la început interesat de marile teme în operele sale, tema morții, tema pierderii, tema memoriei. Și asta și pentru că a avut o istorie personală deosebită. Imaginați-vă, s-a născut într-o familie săracă în 1922, cum era lumea în acea perioadă. Și din motive financiare a trebuit să-și abandoneze studiile. Faimosul Saramago a lucrat în tinerețe ca mecanic, apoi ca desenator tehnic și nu doar asta, dar în viața lui a cunoscut pierderile de timpuriu, a pierdut mai mulți membri importanței familiei și de aceea în romanele lui Saramago moartea nu este niciodată doar un eveniment pentru narațiune. E o prezență care restructurează fundamental realitatea celor rămași. Romanul
Peștera este o reinterpretare a alegoriei lui Platon. Cunoașteți tema peșterii a lui Platon și Saramago transpune această temă în societatea contemporană, vorbind despre pierderea sensului. Practic, la Platon, dacă vă amintiți din lecturi sau din ce ați studiat la filosofie, peștera este lumea iluziilor în care trăim. Și ieșirea din peșteră este procesul acesta dureros prin care ne confruntăm cu realitatea. Ei, dacă aplicăm la aceasta doliul ne scoate brutal din peștera iluziilor noastre despre ce este permanent, ce se află în controlul nostru și ne forțează să înfruntăm lumina orbitoare a mortalității noastre. Saramago vorbește în acest citat despre durere, despre o durere retroactivă. Nu mai poți face nimic în privința durerii. Este o formă care seamănă cu ceea ce psihologii numesc doliu complicat. O formă de doliu în care durerea, în loc să se atenueze cu timpul, pare să se intensifice sau să se transforme în niște moduri neașteptate. În cazul meu, doliu se apropia de ceea ce specialiștii numesc doliu complicat, adică acest tip de pierdere care este greu de încorporat în propria poveste a vieții. Și psihologii fac o distinție importantă între acest doliu necomplicat și cel complicat. Doliu necomplicat, deși este dureros, urmează o traiectorie relativ predictibilă. De la șocul inițial cu durere acută, el este procesat treptat și pe parcurs persoana își reia viața, se reintegrează în viață. Pe când la doliu complicat, omul rămâne blocat. E ca și cum se învârte în cerc și nu mai reușește să se integreze în țesătura vieții. În acest context, mersul pe jos mie mi-a oferit o modalitate de a lucra cu această temporalitate complicată a durerii. Pentru că în mers, prezentul corpului, faptul că trebuie să respiri, să te miști, senzațiile de încălzire, de mișcare ne ancorează într-un acum care nu mai poate să nege trecutul, dar nici nu le lasă captivi în el. Ei, și dacă ar fi să caracterizez straturile durerii așa cum le simțeam eu sau elementele care compuneau partea complicată a suferinței mele, aș începe cu primul strat, care era legat de natura neașteptată a pierderii. Pentru mine moartea nu făcea parte din scenariul așteptat în situația respectivă. Și când a lovit, m-a găsit complet nepregătită, fără niciun punct de sprijin. Atunci când pierderea vine atât de brusc, psihicul pur și simplu nu are timp să se mobilizeze, să-și găsească mecanismele de apărare. Aceasta ar fi, să spunem, o primă treaptă pe această scară a complicațiilor. A doua treaptă, mai densă, era legată de responsabilitatea mea personală și de vina pe care o asociam cu moartea ființei pe care o iubeam atât de mult. Poate că sunteți familiarizați cu conceptul de vinovăție a supraviețuitorului. Este bine documentat în literatura de specialitate, însă când ești în mijlocul evenimentului, teoria și conceptele acestea devin irelevante. Ei, vina este o forță așa de corozivă încât pur și simplu distruge orice încercare de autocompasiune. Chiar dacă ceilalți îți spun să te tratezi cu mai multă înțelegere și să te ierți până la urmă. Elementul acesta de corozivitate erodează orice înaintare
spre uh, vindecare. Al treilea strat pe care am să-l amintesc era că pur și simplu nu am fost capabilă în situație să recunosc la timp bătălia pierdută și astfel am contribuit direct la o moarte mai agitată și mai dureroasă, în loc de a ajuta la desfășurarea uneia mai liniștite, mai pașnice. Și specialiștii numesc asta, da, există specialiști în asta, doliu moral, da, durerea aceea care vine din încălcarea propriilor valori și principii morale în momente de viață critice. Ei, acestea erau cele 3 elemente care reveneau în permanență și complicau vindecarea mea și erau pentru mine semnale că ceva era profund în neregulă. Și am început să mă gândesc că doliul meu nu era unul firesc, era unul mai complicat și asta din cauza puterii, intensității amintirilor și sentimentelor copleșitoare de-a dreptul. Uh, Luni după eveniment reacționam ca și cum s-ar fi întâmplat ieri, cu aceeași intensitate emoțională și ceea ce simțeam era o incapacitate de a controla intruziunea sentimentelor. Uh, Există o credință că putem să facem față doliului dacă ne scufundăm în muncă. Însă, deși știam și acest clișeu, pentru mine angajarea în orice altă activitate devenise pur și simplu imposibilă. Lucram, dar eram într-o stare disociată, ca un robot. Lucram fără plăcere sau fără interes uh, pentru ceea ce făceam și asta este această lipsă de o scădere, hai să nu spunem total lipsă, dar o scădere a capacității de a simți plăcere este unul dintre simptomele care îți semnalează faptul că doliul nu se rezolvă cum ar fi firesc. Și apoi insomnia. Insomnia devenise un companion constant. Nu puteam adormi, mă trezeam din nimic. Eram inundată de gânduri și regrete și foloseam de ani de zile diverse tehnici care obișnuiau să mă ajute, meditații ghidate, yoga nidra. Aceste tehnici deveniseră pur și simplu imposibil de integrat în viața mea. Uh, În schimb, insomnia era pretutindeni prezentă și sunt cercetări serioase care arată că insomnia uh, este și un simptom al doliului, dar este și un factor care îl perpetuează și îl agravează, deoarece se creează un cerc vicios de epuizare și de vulnerabilitate emoțională. Ești epuizat emoțional, nu poți să dormi, ai nevoie de odihnă, dar a doua zi ești și mai epuizat și așa mai departe. Se produce această spirală care accentuează simptomele. Mă depărtez pentru câteva momente de experiența mea și vreau să folosim filozofia lui Nietzsche și experiențele lui legate de viață și de puterea de a îndura adevărul. Nietzsche chiar a fost un filozof care a mers mult pe jos, extraordinar de mult, îi plăcea să meargă prin munți. Și într-una dintre lucrările sale, în Dincolo de bine și de rău, are un moment în care notează așa: puterea spiritului unei persoane s-ar măsura atunci prin cât adevăr ar putea tolera. Sau mai precis, în ce măsură are nevoie să-l dilueze, să-l deghizeze, să-l îndulcească, să-l atenueze sau să-l falsifice.
Nietzsche, care a murit pe la 1900, nu vorbea abstract despre adevăr și despre suferință, pentru că viața lui a fost marcată de multe pierderi. Uh, Când era foarte mic, i-a murit tatăl și apoi a murit și fratele mai mic și pe lângă aceste pierderi a avut și niște suferințe fizice foarte debilitante. Este faimos pentru migrenele pe care le avea și problemele de vedere și acestea l-au afectat foarte mult încât a trebuit să renunțe la cariera academică. Și trăind în acest, context fizic și emoțional, el a dezvoltat o filozofie care, uh, se uită cu mare atenție la suferință și o consideră o parte importantă a vieții. Și pentru Nietzsche mersul pe jos, nu era doar un exercițiu fizic, era o practică. Hai să spunem o practică filosofică, nu știu dacă pot să-i spun așa. Însă el zicea că toate marile gânduri sunt concepute în timp ce mergi și avea plimbări zilnice de ore întregi care îl ajutau să-și așeze gândurile în ordine. Mersul pe jos era pentru el un mod prin care își digera ideile și le permitea să se sedimenteze și să se transforme. Ei, în contextul doliului, citatul său despre adevăr a căpătat pentru mine o rezonanță specială și de aceea l-am ales să-l prezint în acest podcast, pentru că doliul ne pune față în față cu cel mai dur adevăr. Ireversibilitatea pierderii, finalitatea morții. Este un adevăr pe care nu poți să-l îndulcești cu nimic, nu poți să-l schimbi, chiar dacă folosești tot felul de eufemisme. Nu spui că persoana a murit și a plecat, a adormit, s-a dus dincolo și așa mai departe. În realitate, adevărul uh, este nefalsificabil. Iar mersul pe jos este un mod, să spunem, de a doza, de a procesa treptat, pas cu pas, această pierdere. Um, Folosind resursele mele din bibliotecă, mi-am dat seama că, în afara de perspectiva filosofilor um, și a poeților, mai există o carte care m-a impresionat, a unei scriitoare contemporane din Statele Unite ale Americii, pe numele ei Sigrid Nunez. Are un roman numit The Friend, Prietenul, în care explorează doliul după sinuciderea unui prieten apropiat. Și are ea acolo un fragment în carte pe care l-am notat și ea scrie așa: ceea ce ne lipsește, ceea ce pierdem și ceea ce jelim, nu este oare aceasta ceea ce ne face să fim cine suntem cu adevărat în adâncul nostru? Ca să nu mai vorbim de ceea ce ne-am dorit în viață, dar nu am apucat să avem. Acțiunea din acest roman este extrem de simplă, însă a fost extrem de apreciată. Cartea este premiată în 2018 pentru că ea explorează doliul nu ca pe o experiență liniară, ci ca pe un teritoriu complex. Um, Ea în această carte moștenește, este nevoită să moștenească un câine al prietenului său, scriitorul care se sinucide, și este un câine de mari dimensiuni, este un Great Dane, un mare danez. Și în carte este descrisă rutina plimbărilor zilnice cu câinele acesta pe care trebuie să-l cunoască și să-l accepte în viața sa. Și aceste plimbări
devin structura prin care ea își procesează durerea, tot prin mișcare, alături de acest prieten. Eu am ales acest citat pentru că ne invită să reflectăm asupra unei dimensiuni fundamentale a doliului, și anume faptul că viața noastră nu este definită doar de prezențe, dar și de absențe. Ne gândim de multe ori la ceea ce avem, dar suntem în aceeași măsură definiți și de ceea ce nu mai avem. În psihologia contemporană, lucrul acesta se numește teoria legăturilor continue și ea contestă ideea tradițională că doliul sănătos înseamnă să mergi mai departe și să închei un capitol. Acest continuing bonds theory e o teorie dezvoltată de psihologii Klaas Silverman și Nickman, și ne sugerează că oamenii continuă să mențină niște legături cu cei pe care îi pierd și aceste legături ne transformă și ne redefinesc identitatea. Mi s-a părut foarte relevantă această perspectivă unică pe care o aduce Nunez asupra doliului. Și mi se pare foarte interesant felul în care ne arată faptul că relația cu cei morți nu se termină, ci se transformă. Mă întorc acum la experiența mea pentru a povesti felul în care am conștientizat trecerea de la mișcarea fizică la transformarea psihologică. Cum spuneam mai devreme, ca activitate, mersul pe jos. E un lucru foarte simplu, e o mișcare repetitivă, îți duci corpul într-un ritm constant, dintr-un loc în altul. Eu prefer mersul vioi, îmi e mai natural, dar sigur că nu-l pot recomanda tuturor. Presupun că fiecare merge cum merge. Și nu ritmul este focusul aici, nu facem cardio. Însă, în stadiul inițial al doliului, am preferat să merg singură, nu neapărat cu cineva, pentru că interacțiunea nu era ceva ce puteam suporta pentru prea mult timp. Și după câteva luni de mers, am observat că această mișcare fizică permitea o schimbare psihologică. Ca și cum, odată cu angajarea corpului, în paralel se reangaja o altă activitate mentală. În timp ce traversam cartiere, drumuri, mintea mea lucra, genera și rearanja hărți interioare, să zicem așa. Și ideile și gândurile se prearanjau după ce treceam prin ele în diferite moduri. E ceea ce un filosof francez, fenomenologul Maurice Merleau-Ponty, numește corpul trăit, le corps vécu, adică corpul care este subiectul experienței, da? Modul în care experimentăm lumea. Am spus că este fenomenolog și ca să explic, da, sunt acei filosofi care nu caută adevărul în teorii abstracte, ci în felul în care trăim efectiv lucrurile. Adică experiența noastră trăită, felul în care vedem, simțim și înțelegem lumea din interiorul nostru, nu din afară. Ei, de aceea vorbea Merleau-Ponty despre corpul trăit, cum vedem lumea prin corpul nostru. Ori în doliu, această dimensiune, le corps vécu, cred eu că este esențială. Pentru că dacă am fi numai mintea este ușor de copleșit.
Corpul are niște limite și el continuă să știe cum să respire, cum să pășească, cum să existe. Iar mersul pe jos devine o practică de rezistență somatică, să spunem așa. Uh, Nu neapărat că este o rezistență în sensul de a rezista contra durerii, împotriva durerii, pentru că acest lucru nu se poate și n-ar avea niciun sens, ar fi complet contraproductivă, dar este o rezistență împotriva paraliziei, împotriva închiderii complete în sine. Fiecare pas înainte este o mică afirmare că, uite, sunt încă aici, încă merg, încă exist. Și atunci când încă mergi în fiecare zi și în fiecare zi, pe aceeași rută timp de câteva luni, ajungi să vezi cum se schimbă anotimpurile, observi cum evoluează plantele, vezi locuri cu vegetație similară, urmărești cum un copac a pierdut o creangă după o furtună, de exemplu, sau începi să observi rutinele oamenilor, deoarece unii parcurg aproape aceleași drumuri, practic, în fiecare zi. Sau observi porumbei, pescărușii, câinii, pisicile fără stăpân, descoperi tot felul de oameni prietenoși care îi hrănesc în fiecare zi, vezi părinți absorbiți de smartphone-urile lor, cu copiii atârnându-le neglijent de cealaltă mână, care nu mai ronțăie o bucată de pâine, ci un melc găsit pe jos. Observi absurditatea mesajelor care domină orașul de pe panourile publicitare și realizezi că nimeni nu le citește cu adevărat și nimeni nu-și face cumpărăturile după reclamele de pe blocuri. Unul dintre aspectele neașteptate ale mersului pe jos în doliu este modul în care ne deschide către întâlniri neplanificate. Când mergi pe jos, ești vulnerabil și accesibil într-un mod în care nu ești când te deplasezi cu mașina sau când stai la tine acasă. Se uită la tine un străin, îți zâmbește un copil, te salută un vecin și aceste micro-întâlniri devin niște mici ancore pentru o persoană care se află în deriva doliului. Îmi place în mod deosebit atitudinea față de viață pe care a avut-o filozoful american Thoreau. El are un eseu publicat la 1861 care se numea Walking, a merge pe jos. Și el scrie așa în acest eseu: cred că nu-mi pot păstra sănătatea și spiritul dacă nu petrec cel puțin 4 ore pe zi. Și de obicei mai mult decât atât, hoinărind prin păduri și peste dealuri și câmpuri, absolut liber de toate angajamentele lumești. Frumos, nu? Cine are acest lux? Thoreau trăia în alte vremuri, la 1800. El și era un iubitor al naturii și al simplității și el este faimos pentru faptul că a făcut din mers o practică spirituală centrală. Pentru el mersul nu era doar o deplasare din punctul A în punctul B, ci o formă de meditație activă. Era un mod prin care se conecta cu lumea. Și el povestește despre experiența sa la Walden Pond, unde a trăit aproape 2 ani într-o cabană construită de el însuși, despre cum a trăit în natură încercând să fie cât mai prezent în sine, în natură. E o lectură absolut fascinantă și dacă reușiți să faceți rost de carte, chiar v-aș încuraja să o parcurgeți. Mă întorc la experiența mea și vreau să continu să fiu sinceră. Pentru primele luni, mersul pe jos a fost
chiar chinuitor pentru mine. Am mers și am plâns când simțeam nevoia să plâng. M-am lăsat să simt ce era de experimentat, însă pentru că eram pe stradă și nu puteam merge plângând ca o persoană scăpată de sub control, am reușit să-mi las lacrimile să curgă, păstrând în același timp un nivel minim de funcționare și de conștientizare. Uh, Mersul pe jos a fost o modalitate de a trece prin amorțeala mea emoțională. M-a pus într-o situație de a fi, pe de o parte, lăsată singură de capul meu, pe de altă parte, de a menține o interacțiune minim necesară cu lumea. Trebuia să fiu atentă la semnalele de stop, să traversez strada, să am interacțiuni scurte și inevitabile cu străinii. Uh, și am decis că mersul nu era opțional. Mergeam în fiecare zi între 5 și 8 kilometri și săream peste acest ritual doar dacă ploua torențial. Altfel, alte condiții meteorologice pur și simplu nu au fost suficiente pentru a mă opri. Dimpotrivă, unele condiții meteo adverse chiar erau destul de catartice. De exemplu, plimbările reci și de iarnă îmi trezeau cu adevărat corpul și mă forțau să tremur și să fiu mai prezentă decât de obicei. Um, Am adus vorba de anotimpuri și voiam să mai subliniez un aspect, faptul că mersul pe jos ne reconectează cu ciclurile naturale, cu vara, iarna, cu creșterea, cu declinul, cu apariția, cu dispariția. Și n-am cum să vorbesc despre doliu fără să amintesc de faimoasa psihologa americană Elizabeth Kubler-Ross, cea care a povestit despre etapele pierderii. Într-un fel, modelul clasic al etapelor lui Kubler-Ross seamănă cu ciclurile anotimpurilor. Primăvara, nu? Aduce durerea reînnoirii, da? Lumea înflorește în timp ce interiorul nostru rămâne înghețat. Vara poate fi copleșitoare, prin toată abundența ei, pare că e o insultă la adresa golului pe care îl simțim. Toamna rezonează cu tema pierderii, pare că ne oferă o oarecare solidaritate, iar iarna poate fi paradoxal reconfortantă atunci când lumea exterioară e o oglindă a peisajului nostru interior. Am amintit-o pe Kubler-Ross, vreau să-l amintesc și pe James Hillman, pe care l-am pomenit la începutul acestui podcast. Nu știu cât de familiarizat sunteți cu el. E unul dintre psihologii care s-a ocupat de dezvoltarea psihologiei arhetipale. Și el spunea ceva esențial. Sufletul are nevoie să treacă și prin durere. Iar această trecere prin durere este o parte firească a vieții psihice. Nu este o greșeală care trebuie reparată. El critica felul în care în cultura noastră patologizăm orice. Treci prin doliu. N-ai trecut suficient de repede prin doliu. Nu-i bine. Numea asta pathologizing, adică a patologiza, a pune în domeniul îmbolnăvirilor. Pentru că lumea noastră grăbită vrea să vindece tot ce doare, să depășească cât mai repede tristețea, depresia și doliu. Și James Hillman credea că aceste stări au propria lor inteligență și că au un rost. Au un rost și că nu putem să forțăm să dispară aceste stări. Îndrăznesc să spun că mersul pe jos, prin aceste anotimpuri, ne învață exact asta.
despre rostul uh, suferinței. Uh, doar uh, prin faptul că vezi că natura nu se grăbește să depășească iarna, prin faptul că vezi că fiecare sezon își are timpul și rostul lui, așa învățăm și noi că și doliul are un ritm propriu, are un timp interior și că nu poate să fie forțat. În acest context, fac eu legătura între mersul pe jos și ceea ce spune Hillman, uh, pentru că devine astfel o formă de acceptare, un pas după altul, fără grabă, până când sufletul ajunge din nou să respire. Sper că sunteți încă cu mine după acest periplu, pentru că mai vreau să facem un salt înapoi către filosofie, după ce ne-am oprit la Hillman și la Kubler-Ross. Um, și de data aceasta mă sprijin de experiența lui Kierkegaard, filozoful danez existențialist, din opera căruia am ales următorul citat. Spune așa: mai presus de toate, nu-ți pierde dorința de a merge. În fiecare zi merg până ajung într-o stare de bine și mă îndepărtez de orice boală. Mi-am plimbat gândurile până la cele mai bune idei și nu cunosc niciun gând atât de apăsător încât să nu poți merge departe de el. Dar, stând nemișcat și cu cât stai mai mult nemișcat, cu atât te apropii mai mult de a te simți bolnav. Astfel, dacă continui să mergi, totul va fi bine. Ei, el nu vorbea metaforic și pentru el mersul pe jos era o practică zilnică esențială. Locuitorii Copenhagăi îl cunoșteau bine pentru că mergea ore întregi, tot procesând ideile complexe pe care le studiază și astăzi filosofii. El a fost o ființă umană foarte chinuită de ceea ce probabil astăzi s-ar fi diagnosticat drept depresie și anxietate. Și pentru el mersul pe jos era o formă de autoterapie. El a prezentat, a împământenit conceptul de angst, anxietatea fundamentală care, în sfârșit, în teoria lui, vine din confruntarea cu libertatea. Și găsește în mers un antidot parțial. Da? Găsește o cale de a face față acestui angst, tocmai prin faptul că mersul oferă o structură și o direcție. Și el, ca și în exemplele anterioare de intelectuali care au trecut prin mari suferințe înainte, el și-a pierdut mai mulți frați în copilărie și a trăit sub umbra unui blestem familial pe care tatăl său credea că îl atrăsese asupra familiei. Și această apropiere de moarte, de pierdere, în mod cert i-a modelat profund filosofia și felul în care s-a raportat la viață. Da, am parcurs multe în acest podcast. Dar am fost inspirată să vorbesc despre acest subiect pornind de la 3 observații pe care le-am făcut și 3 nevoi pe care le-am avut și pe care nu le-am putut aborda corespunzător în procesarea dolului meu. Prima observație a fost aceea că am constatat că doliul complicat este mai comun decât recunoaștem. Dacă te uiți prin statistici, o să găsești niște estimări că între 5 și 10% dintre persoanele îndoliate dezvoltă ceea ce acum este recunoscut clinic în manualul de diagnostice psihiatrice ca tulburare de doliu prelungit.
Însă aceste cifre nu surprind întreaga poveste. Câți dintre noi purtăm dolii nerezolvate, pierderi neprocesate, absențe care ne definesc în moduri pe care abia le recunoaștem în fața noastră, dar apoi în fața altora. Iar dacă nu putem înțelege singuri că suntem într-un doliu complicat, poate că uneori alții ne pot oferi un indiciu în acest sens. De exemplu, dacă primim semnale de la cei din jurul nostru care ne spun că nu ne recuperăm și nu funcționăm, hai să le luăm drept un semn că poate suntem într-o spirală de doliu complicat. Eu am putut recunoaște toate simptomele și chiar dacă știam în teorie ce m-ar putea ajuta, știam că e important să-mi împărtășesc durerea emoțională în cuvinte, știam că e important să mă conectez cu oameni de încredere, că e important să caut ajutor. Pur și simplu nu puteam urma niciunul dintre principiile teoretice pe care le știam atât de bine. Și cel puțin în acea etapă, dacă urma să-mi îmbunătățesc cumva viața, era clar că aveam nevoie de un alt instrument. Aceasta ar fi prima observație. A doua observație este aceea că autovindecarea este o parte integrantă a procesului. Um, Poate nu autovindecarea, ci autoimplicarea în procesul de vindecare. Chiar dacă nu putem să obținem sprijin de la un coach, un terapeut, un consilier spiritual, un preot, orice tip de persoană care oferă îngrijire de sănătate mentală sau de îngrijire spirituală, noi rămânem în continuare ingredientul activ în acest proces. Și bine, avem acest rol, dar ce trebuie să facem? Cum putem să trecem prin această durere? Pentru că uh, nu o să luăm o carte despre doliu și să o citim. Cel mai probabil, când suntem răniți, cititul și parcurgerea unor cărți lungi nu este ceva ce putem face efectiv. Atenția și concentrarea sunt de obicei afectate în aceste situații și dacă este folosită prea devreme, atenție la supraintelectualizare, care este un mecanism de apărare riscant și care ne bagă într-un colț din care cu greu mai ieșim. A treia concluzie personală este că în această zonă sensibilă sunt necesare mai multe surse credibile și mai multă împărtășire sinceră și deschisă a experiențelor, în special pentru persoanele introvertite sau persoanele care nu au un sistem robust de suport social. Și mă refer în mod deosebit și la bărbați, care mai rar se deschid, mai ales când e vorba de teme atât de sensibile. Dar nu putem spune că femeile întotdeauna găsesc suport, femeile întotdeauna vorbesc ușor despre ceea ce le produce suferință. Prin urmare, sper că discuția pe care o deschid prin videouri și prin acest podcast îi va inspira și pe alții să vorbească despre relatări autentice, sincere despre durerea lor și despre ce a funcționat și ce nu a funcționat în cazul lor. Um, Cred că este important să avem mai multe discuții despre transformarea durerii. Um, Experiența mea poate fi considerată, să zicem, o prezentare de caz și evident că eu raportez din interior, da? E un raport fenomenologic. Um, E un raport limitat la ceea ce pot clasifica eu cu încredere drept schimbări care se datorează exclusiv terapiei mele prin mers. Poate au existat și alte mecanisme biologice legate de alți factori la care nici măcar nu m-am gândit, însă ceea ce pot mărturisi este că această metodă m-a ajutat să trec prin fiecare zi. Mi-a permis să evit
folosirea medicamentelor pentru a-mi controla starea, deși aveam medicație psihiatrică la dispoziție și aș fi putut să o iau cu ușurință. Și chiar dacă nu mă îmbunătățeam atât de repede pe cât, își dorea familia mea, nu mă înrăutățeam, nu eram mai rău. Schimbările erau subtile și lente, dar erau, existau. Uh, nu voiam deloc să merg spre uitare. Trebuia să merg spre a trăi cu ceea ce se întâmplase și cu contribuția mea în rezultatul acestor evenimente. Și cred că aceasta este diferența crucială între evitare și procesare în psihologia doliului. Evitarea perpetuează durerea, o îngheață în timp. Procesarea, chiar dacă este dureroasă, permite transformarea treptată a relației cu pierderea. Da, este ceea ce spuneam mai devreme, conceptul legat de legături continue. Ideea aceasta că relația cu cei care au murit nu se termină, ci se transformă. Și mersul meu zilnic a devenit un mod de a menține o conexiune transformată cu ființa pierdută. Pentru că eu nu mergeam pentru a fugi de amintirea ei, ci pentru a învăța să port această amintire într-un mod care să nu mă mai distrugă. Mersul pe jos în doliu este profund solitar, așa am descoperit. Și totuși ne conectează cu comunitatea invizibilă a tuturor celor care au mers vreodată cu o inimă grea. De asta am vorbit despre Kierkegaard, despre Nietzsche, despre Bukowski. Există o universalitate în această experiență care transcede timpul și cultura. În literatură sunt o mulțime de povestiri din toate tradițiile în care apar personaje extrem de importante, călătorii solitari care își poartă durerea pe drumuri. Cea mai veche, nu, operă literară a umanității, Gilgamesh, are acolo personajul care își caută nemurirea și după ce îi moare prietenul lui Enkidu, merge și merge. Buddha, da, merge foarte mult. Își părăsește palatul și pleacă la întâlnirea cu suferința. Apoi avem Isus în deșert, Muhammad în peșteră și așa mai departe. Sunt niște narațiuni arhetipale care ne reamintesc că mersul prin durere este o parte fundamentală a experienței umane. Există o carte extraordinară care se numește Wanderlust, o istorie a mersului pe jos de Rebecca Solnit. Și în această carte ea scrie despre cum mersul pe jos creează o democrație a corpului, în sensul că toți mergem în același ritm fundamental. Toți suntem supuși acelorași legi ale gravitației și ale oboselii. Și în doliu, cred eu că durerea ne egalează și face democrația asta mult mai evidentă. Ne dăm seama că suntem toți la fel de vulnerabili. Iată, vă citesc din Wanderlust de Rebecca Solnit. Mersul pe jos are în comun cu munca și creația acel element esențial al libertății, capacitatea de a te mișca și de a-ți alege propriul drum. Este o democrație a corpului. Toți mergem în același ritm, supuși acelorași legi ale gravitației și acelorlași limite ale rezistenței. Iertați-mi vândul. Eu obișnuiam să-mi savurez propria companie și găseam mereu lucruri de făcut și modalități de a-mi face ziua plăcută și productivă. Glumeam cu colegele la birou și spuneam că abia aștept pensionarea, pentru că sigur o să fiu ocupată în fiecare zi. Ei, în schimb, după această pierdere, am trezit odată că îmi detestam propria companie.
Eram incapabilă să trăiesc cu mine însămi. Și această experiență a fost extrem de dură. Nu poți fugi din corpul tău și nu aveam altă opțiune decât să încep să mă mișc. Uh, La multe luni după ce am trecut prin această nouă rutină de viață, m-am întrebat oare unde aș fi fost astăzi dacă nu aș fi descoperit acest instrument simplu și gratuit pe care îl avem cu toții la dispoziție. Merg mai departe și mă întreb în fața voastră ce rămâne după ce rămâne după toți acești kilometri parcurși prin doliu. Dacă ne gândim la o vindecare în sensul că am revenit la starea anterioară, spun că acest lucru este imposibil. Ființa pe care am pierdut-o nu se va întoarce și eu nu voi mai fi niciodată cine eram înainte de această întâmplare. Ceea ce ne rămâne este să reînvățăm cine suntem și cum suntem în lume. Prin mers, practic, creezi o nouă geografie exterioară și interioară. Una în care ființa pe care ai pierdut-o este absentă, dar și continuă să existe în interiorul tău și dezvolți de asemenea în paralel o nouă relație cu corpul care este transformat de faptul că știe cum să poarte această greutate interioară și totuși continuă să se miște. În final, mersul pe jos prin doliu ne învață că nu există un final al doliului, așa cum nu există un final al mersului, atâta timp cât suntem vii. Mai vine o zi, mai mergem un pic. Există întotdeauna doar următorul pas și apoi următorul pas și fiecare poartă în el întreaga poveste a ceea ce am pierdut și a ceea ce continuăm să fim după pierdere. Scriitorul John Lancaster scrie în romanul The Wall că mersul pe jos e singurul mod de a vedea cum arată lumea cu adevărat. În experiența mea, consider că asta am descoperit. Am văzut mai clar fragilitatea lucrurilor, natura lor temporară și frumusețea lor, tocmai datorită acestei fragilități. Poate că, în final, aceasta este cea mai profundă învățătură a mersului prin doliu, că viața nu e o problemă de rezolvat, ci o cale de parcurs, o cale cu durere și dragoste, cu pierdere și continuitate, cu moarte și viață, inseparabil împletite în fiecare pas pe care îl facem. Dacă ai ascultat până aici, îți mulțumesc. Apreciez fiecare comentariu, fiecare reflexie pe care o primesc de la voi. Ele dau sens muncii mele și mă motivează să continui. Am pentru ascultătorii mei și ghidul gratuit Auditul vieții de mijloc, un mic instrument de reflexie pe care l-am creat pentru a te ajuta să înțelegi mai clar această etapă a vieții și poate vă este de folos. Iar dacă rezonați cu ceea ce fac, mă puteți susține pentru a putea continua să scriu, să citesc și să vorbesc despre aceste teme care nu se aud prea des, dar care se simt profund. Până data viitoare, să fim bine și să continuăm să mergem.